Dacă ne amână de pe azi, de mâine, peste 2 luni, peste 3, un an de zile m-a judecat cu un loc de casă la părinții mei, au decedat și s-a dat CAP-ul, s-a alunecat terenul și casa s-a scufundat 3 metri în pământ. Deci v-a afectat faptul că sunt judecători puțini. Sigur că dacă ei nu sunt mulți ca să ne deservească pe noi, nu? Că ne deservesc. Aurica Anastasia are 61 de ani și după ce a umblat mai bine de 2 ani prin sala de judecată pentru dezbaterea unei moșteniri, s-a trezit acum din nou în fața judecătorilor, tot pentru pământ. Femeia are început lupta cu timpul pierdut în fața magistraților, dar se așteaptă și ca cel de-al doilea proces să dureze la fel de mult. Că dacă eu am încă cu jumătate de an, ăsta se face un an și eu n-am făcut nimic. Păi dacă mă mai amână încă un an, păi ce fac? Pentru 1200 de metri de pământ. Bineînțeles că ar fi, nu ne-ar chema în fiecare lună și pe urmă veniți luna care vine pe data de 14 sau pe data de 26. Păi dar de ce? Păi nu s-a soluționat procesul. În situația doamnei Aurica sunt sute de vasluieni care așteaptă de ani de zile o sentință de la magistrații vasluieni. Am vreo 2 ani de când mă judec. Cu dreptate e o poveste, nici nu a fost și nici nu este. Plus că la un judecător sunt prea multe dosare și nu se pot încadra în termen. La mine, ca să-mi dea verdictul, a durat o lună și ceva. Mai grav îmi plăteam amenda, domnule. Păi da, am dat 3 milioane jumate, fac beneficii la judecătorii. Puteți să spună, băi, omule, n-ai câștig de cauză. Amână mult procesele, la o lună, la 2, cum le vine lor sau cum pot ei judeca, știu eu, că cred că are și el un număr de dosare. Răbdarea și-au pierdut-o de mult și avocații. Există situații în care un dosar ce ar trebui să se termine în câteva luni poate dura și un an și jumătate. Datorită, repet, a termenelor lungi care se acordă, pot fi acordate termene, vă dau un exemplu, un dosar la care am depus cererea de chemare în judecată în luna februarie a primit deja termenul în luna septembrie. Deși pe noul cod de procedură civilă ar fi trebuit ca în luna martie eu să fi primit deja o întâmpinare și un termen la acest dosar, lucru care nu s-a întâmplat. Toate problemele au apărut pe fondul lipsei de personal. Magistrații nu se înghesuie să vină la Vaslui. Mai mult, din cei 18 judecători care sunt acum, 6 au decis să plece și astfel situația se complică și mai mult. Din păcate, la Tribunalul Vaslui înregistrăm posturi vacante din ce în ce mai multe. Avem 6 posturi vacante de judecători, iar perspectivele nu sunt prea fericite. În toamnă, dacă nu ne vor mai veni noi colegi, Tribunalul Vaslui va ajunge să funcționeze cu un efectiv de judecători de 12 oameni care vor trebui să facă față activităților instanței și să intre și să asigure permanența și tot ce înseamnă servicii care revin tribunalului. Tergiversările dosarelor au o explicație, spun magistrații, încărcătura mare de dosare și lipsa timpului de pregătire amănunțită a fiecărui proces. Este un criteriu care se răsfrânge, vrei nu vrei, asupra calității actului de justiție. În condițiile în care avem un număr mare de posturi vacante, încărcătura este mare, ceea ce presupune un volum și un efort mai mare pentru fiecare judecător. Timpul alocat studierii dosarului, nu că se reduce, dar efortul depus este mult mai mare, pentru că trebuie păstrat un echilibru între durata rezonabilă de soluționare a cauzei la care tinde și speră tot justițiabilul, dar în același timp și calitatea. Pe rolul Tribunalului Vaslui sunt în prezent peste 5.000 de dosare spre soluționare. Unui singur magistrat îi revin în medie 400 de cauze.